Bună, sunt Paul și astăzi voi arăta cum se pesuie Dreamers. Pasul nu joacă cu Tudor. Pasul 2, lasă-l pe Tudor să meargă jungla. Pasul 3 joacă spart. Ups. Bă, Gerard, nu te topui foarte pierdut. Ce e pe top tu? Da. Middle cum e Talier. Oh. Both today and yesterday. Dacă dădea flash Q, cred că o spărgeam pe aia. Bule, tu vezi că mi-a dat efectiv un basic sub turetă și mostic. Ăla-i Tudore, bun flash. 10 din 10 ai făcut gameplay ăsta. Golden button. Bă, eu cred că prietenul ăla din grup atâta de slab că nimeni nu vrea să joace cu el, știi? Nu înțeleg. Adică Au fost și mai trist că nimeni nu a zis nimica, știi? Da. Altul care cu timp să mă fut în campionul vostru de Jordan în puț născut în fundul grădinii la Cadavacii. It's time to stop. Wow. Scuzați tryhard-ul băieți, dar am vrut să văd dacă sunt tare. What's stopping you? Are you too tired? Didn't get enough sleep? Nu ia la tot. Ce? Nu flash voiam. Ce face Liu? Oh, wow. Dă-i shoot-ul. Va. Ia că am prins-o pe aia. Bag pe aia, mă. Bag pe aia. Nici o treabă. da, pe așa ai și dus cu tastatura. What? Bravo 6. Going dark. Pa. Ăla-i domnii. Ce, pleci? Nu, cu Veni vorbeam. Vedeți când Dumi pleca de aici. Și crezi că vine aici? Nu, cred că e la țigară. Ok. A is for B is for Ula în Geo, dracu.
C is for Căcat. D is for Dai pace, dai pace, dai pace. E is for Hai te pula. F is for O, tu te Dumnezeu. G is for Că tu mă te... H is for Ai, în pula mea. K is for Kilogramele cresc, mă. L is for Nu știu, vei în pula. M is Mare hir, ce așa. N is N-ai avea noroc de Jackson. O is for Uai, o băga mea și P is pula mea de Jackson. Q. Q is Ce un pula mea. R is Rup cu rup campionul ăsta, mă. S is for T is for U is for Uite-te, bă, la meu cât armură are. V is for Are pula mea. W is for No, what the fuck, bă. X is for Xanax e viață. Y is for You are my fire. Ai de pana mea. Z is Zilianu pulii mele, mă. Ai ieșit? Da. Du-te, mă, în pula mea, de ce? Pula mea nu se apasă. Așa, super. Oh, Bă, măcar mai comunicăm și noi, este 5 minute, mai bonding time. Bă. Bă, la voi s-a pus problema de examene online. No. încă nu s-a pus în Bă, discuție. man, dă-le pace, bă, că tăți cu COVID-ul pulii mele, atați de stresați, mă, și... Tot dau, că și la mama la serviciu, am unul infectat, am unul infectat. Dar numai ca să vezi cât îți de handicapați, mă, românii, mă, bă, că trăim într-o țară în care să-mi bat pula, că ar trebui tăți, bă, nu omorâți, mă, nu mă torturați vreo 3 ani de zile, până le pică coaiele jos și nu mai au pulă să fută, mă. Bă, deci... No, bineînțeles. Bineînțeles. Să mereți voi la mine în vârf. Am jucat foarte deci pot să-mi suc pula singur 5 ani de zile până așa. Bă, 2 minute, ce să zic. Rareș. Ce? Iubire, sunt dezamăgit. La... No, bineînțeles că doar apare și Timo. Bă, Stanciră, să pula campionul tău. Rare, mă sperii. Să bată, bă, deci după ce se termină carantina asta, bă, vă iau cătușe de alea cu blană, să vă lep amândoi de mânuță, mă pupam ați în curcă, unul la stal separat de altul. Bag pula, că am vrut să mă întorc să apăs pe bombă. Eu bag pula în tine, mă, nu tu. Rare. Unde-ți? Cheamă-l pe Sanciră, Sanciră, hai aici. Bă, Rareș. Mă fut în ei, iubire. Să înțelegem că Rareș. Să înțeleg că Rareș nu mai vine. Nu știu, scrieți careva. Nu vine. Sunați-l și voi. Nimic, bă, dar n-am vrut să ies, dar mi-a murit telefonul. Aha, Descărcat. aha. Îți fac screenshot, nu bine. Dar bă, Rareș, cum v-ați scris-o dacă... Poți să